Bună dimineața, Alina, ce faci? Nu mai puneți Păduțul că nu mai are treabă. Păduțul s-a resemnat. Lăsați-l Păduțul, dar are probleme. Că lui i-a plăcut mult, dar doar așa, până aici din Mihai. După aia a ieșit din schemă. Nu, Duțule? Eu n-am fost nicăieri. A ieșit așa. Eu n-am fost nicăieri. Te-a dat aer. Da. Vrei? Cui, Duțu? E cu sare. Nu, eu vorbeam cu sare. Măcar dă-i și să bea, dacă gagică nu mai are, dă-i și să bea. Dar n-am avut gagică niciodată aici. Ți-ai dorit? Ai luat, ai adus? Sorry. Da. Scuze. Stai așa, ești pro. Dar nimic, să blurează. Da. Gata, da. Am rezolvat. Banane vrei, Asmina? Mai vrei banane? Nu mai vreau. Nu? Nu mai am mâncat, gata, nu mai vreau. Și cafeaua mea de dimineață? Vrei să-ți aduc? Cum sunt? Hai că vin. Dar la Duțu nu mai pui sare. Să nu mai pui sare. La Duțu nu mai vine așa. A, dar de data asta vezi să o faci cum trebuie. Bine, acum o ți-o fac. Dar la Duțu nu vine așa, de ce? La. E la 25 de lire, Alina, ca idee. Te-am întrebat o chestie. Lasă, aia ta e de pe Germania, dar cu tine ce-i viața mea? Păi e cam incapabilă, iubita ta. Dacă erai incapabilă, cum zici tu, nu mai trăgeai după aia și o făcea pe femeia ta pe jos. Păi... Ce ești tu la cheremul meu? Vezi că ți-am zis, tu ești după mine viața mea, peste tot e asta, crede-mă. Eu sunt Mădălin Nedelcu și am venit să fac talent. De ce oare? Mamă! Ești comedian de fel? Nu, dacă vrei pentru tine poți. Punctul meu de vedere, tu te-ai ținut după Adriana ca un șobolan. Dar m-ai închis, ești prea bun pentru mine, m-ai Adelina, închis. Adelina, pupă-l, draga. M-ai închis, măi. Mai bine fugi de mine cât ai vrea, că îți promit că într-o zi vei fi a mea. Te iau eu cu lugu-lugu și tot te vrăjesc? Nu mă las până nu te cucerezi. Zic și așa comenteze toată lumea. Uite ce se întâmplă și ție. Mai uită-te și la tine înainte să vorbești de alții. Cu cine vorbești, Adelina? Cu tine. Ce vrei să vorbești cu mine? Că ești frustrat. Ce vrei să vorbești cu mine? Ceancă, dar înainte ce să vorbești despre alții, mai uite-te și la tine și la situațiile tale. N-ai șanse nici la. Uite, ieri ai vorbit despre mine și m-a deranjat. Ia explică și... Bă, lasă-mă, bă, puțin. Vreau să aduc o remarcă. Adelina, unde te afli acum? Unde mă aflu? În ce emisiune? Îți plac băieții? Taci, în ce emisiune te afli? Vorbim cu... La puterea dragostei, de ce? La puterea dragostei. Vreau să-ți spun o chestie, acum dacă te superi fix problema ta, să știi că suntem la puterea dragostei, nu la casting în Germania, deci în halul ăsta dansai. Vezi că Claudiu deja începea să vină cu viața. Ia, lasă-l un pic! Și uite-te deja... la ta, viața mea! Uite-te la ta, viața mea! Uite-te la ta, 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 uite
Și cu uite-te la asta, care-i problema? Păi, a zis că au tăvălit-o trei. Am prieteni acolo, am prieteni acolo. Scuze-mă, Radu, care-i problema? Poata, auzi, nu e ok, Adelina, stai la televizor, să uite-o pe acolo. Uite-o pe spânta, așa că se angajează pe tine. Băi, ești părerea ta uite-o pe a ta, zice că e filoftea. Cine a zis? Am zis păi eu. Tu ești, ai zis tu. Filoftea aia cu minte rău de pe zi te putem bani. Dar cine a zis că sunt cu minte? Cine a zis? Am zis că mai am făcut. Bă, Radu, bă! Tu ai făcut-o filoftea, n-am spus ea că e cu minte. Bă, bă, eu n-am cum vrea și fiecare îmi placă cum vrea. Eu n-am spus. Eu n-am spus chestia asta, ai spus-o tu. Păi tu te dădeai cu minte și dar nu mă dau cu minte, că nu sunt cu minte. Cine hai să analizăm un pic vestimentația ta, da? Ai toată burta goală, e un fel de sutien cu mâneci. Care-i problema? E un fel de sutien cu mâneci. Pe afară. Dar n-am înțeles, care-i problema ta? Eu n-am spus cum. Ai hârtie. Uite. Ai hârtie. Unde auzi, dansurile alea cred și eu. Eu am văzut fete de genul. Uite, când am fost acum în club, pot să zic că am văzut fete asemănătoare. Deci poți să spui la prima oară. Calina, am văzut la geam, sute. Alex! Dar tu ce-s cu gesturile alea, viața mea? Calina, erau la 25 de lire. Auzi, răspunde un pic ce-s cu gesturile alea la tine. Alex! E la 25 de lire, Alina, ca idee. Te-am întrebat o chestie. Alex, vezi că ești nesimțită, Radule. De ce-i viața mea? Ești foarte nesimțită. Dar și asta nu-i nesimțit. Vezi că mă enervezi la chestia asta. Alex! Cine, eu? Nu valorez zero. Dacă eu valorez 25 de lire, tu valorez zero, ai înțeles? Eu, mă? Da, tu. Dar tu te uiți la, tu te uiți la iubitul tău ce spune despre viitoarea mea iubită. Și ce problemă am eu de ție? Ai probleme cu asta? De ce ție din mine? Sunteți prietene? Sunteți prietene? N-am înțeles. Păi dacă sunteți prietene și iubitul tău, nu-ți mai permite să spui o jignește pe prietena ta. Tu nu te simți. Lire, că tu nu valorezi. Tu nu te simți. Valorezi zero. Alina, ce vorbești? Alina, înțeles? Alina, tu ce vorbești el? Dar nu, să nu-mi spui. Ile, Ile, ce în casa asta, casă de binefacere? Da. Da, deschis la toată lumea fără să ceară voie la cameră. Ia, în cunoaștere cu Mihai, lasă să meargă. Și ce ești tu? I-am închis ușa, i-am deschis ușa, ce vrei? Du-te mă de aici, bă, de... I-am deschis ușa, ce ai? Dacă vrei, stai, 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 așa n-ai voie, că n-ai cer voie, n-ai făcut nimica. Da, stai așa, că voia să ia aia de acolo. Ce ai, lasă-o! Stai așa, că ți-o aduc. Dacă ea a vrut să meargă. Ei, lasă-o pe ea să încalce regulamentul, dacă își dorește cu adevărat, n-o trimite tu. Dar n-am trimis-o eu! Păi să-mi deschizi ușa! Dacă păi dacă n-am trimis adevărat, să deschizi ușa, ce are să nu-i deschizi? Dacă vrea să meargă, să ducă cafea, lasă-mi! Dacă își dorea cu adevărat, se ducea prin spate. Cine ești tu să-i deschizi ușa? Dă-i mă la el! A vrut să meargă să-i ducă cafea! Dacă își dorește cu adevărat... Bine, lasă-mă pe mine, eu fac ce vreau cu timpul ziua aici, nu acolo, pa! Aici nu e casă de binefacere. Uite, ba da, ui, dacă eu vreau. Aici nu e casă de binefacere. Dacă eu vreau, ui. Cum vreau eu, ui? Ce, mă? Dacă eu vreau să fie, ui. Bine, stai la pedaps. Dar nu te mai... Eu? Da, că așa vreau. Da, stai tu liniștit, nu stai. Stai că dau și pedaps. Da, stai tu liniștit. Hai că-ți dau, stai așa. Eu nu te mai mată, eu nu am trecut. Eu nu am spus Alex. Nu mă băgați pe mine ce-a spus Alex. De fiecare dată când face Radu ceva, tu... Tu ți mai crești, vorbești cu mine. Taci. De fiecare dată când Radu face ceva, orice, nu te lua din i-am zice, vezi? Vezi cum face? Nu ce treaba mea, că nu e iubitul meu, dar tu că... De ce să mai iau eu de Alex? De Alex, hai, ia-te de Alex. Păi mă luam, dar tu... El se ia de mine și tu la rândul tău te derogi. Păi dacă Radu îmi spune ce că... Păi și tu la urmă pe orice, dar cine a zis, nu băga cu atâta timp cât omul ăsta odată mie atâtea săptămâni, îmi pare rău. A, deci tu dai... A, dar... Deci minciuni. În primul rând. Nu vedeți că sunteți frustrați pe noi, pe mine și pe Adela, sunteți frustrați? Ce-am, omule? Păi asta sunteți. Deci, ați încercat, am înțeles. Am înțeles.
Ați încercat să veniți cu vrăjeala asta cu pozele când ați vorbit voi să veniți la mine în cameră să vă faceți poze cu mine, că aveți, Doamne, vă fac eu temele și chestia să mă puneți pe mine jos. Nu merg vrăjelile astea cu care, voi, ca să auzi, care vrăjeală? Nu merg vrăjelile astea. Care vrăjeală cu poze? Și tu, și tu și care vrăjeală? Și tu și Nicușor. Auzi, dacă tot ești așa cool, de ce ne-ai lăsat să-ți dăm curs la chestia asta? La ce? Să venim noi cu poze, adică păi, cu tot timpul ești, ești cu gata, am spus, așa ești. Am spus. Ce că vorbești? V-am vrut să, mă, să vă demas pe voi, să vedeți ce este în stare să faceți, auzi, ca să puneți un om jos. V-am lăsat. Ai vrut să ne îndemași tu pe noi, în momentul în care am să-ți vin și cu pozele de la tu și toate alea, atunci vreau să văd cu ce păi mai... Păi și eu asta spun, omule. Asta spun. A, deci, asta spun. Ok, în momentul în care ți-am venit cu acuzele că tu faci strategii cu ăsta, n-ai vrut să mă crezi. Ok, viața mea, stau și dau în tine pentru chestiile astea. N-ai cu asumat. Toată lumea din casa asta ți-o să fie asumat. Tu nu ai vrut. L-ai pus am pe înțeles. Ăsta să vină la mine cameră să faceți poze. Auzi, unu. Omule, tu ai venit moment... la mine cameră, a făcut ăsta poze. Și tu de ce ai în momentul în care vine un om cu creier mic, gură mare, îmi pare rău să zic ești. Sincer. Ați venit, amândoi v-ați făcut. Să zic. Băi, v-ați pus unul pe altul să veniți la mine în cameră. Eu prost că vă deschid ușa, dar idee. Auzi, ne-am pus, înseamnă că eu l-am pus, iau, fii atent cu modelul. Eu l-am pus pe Nicola să meargă cu el. Da, și invers. Auzi, până la urmă ați mers la tuns? Și invers, nu, n-am mers la tuns. Nu ați mers la tuns, ok, am înțeles. Nu. Așa că nu mai veniți cu vrăjelile astea, vezi, Doamne, mamă, a intrat să facă strategii. Bă, omule, atâta timp cât tu dai în toți că facem brigă. Singura strategie, atâta timp cât dai în noi că facem brigă și toate chestiile astea. Asta a fost strategia. Tu stai și o umbli pe-n spate, vezi, fii. Asta a fost strategia. Bine, bă, asta e strategia. Mi-a pus ăsta, mă lăsa. Folosește omul ăsta și dai după aceea în el în emisiune. Bă, n-aveți cum, bă, n-aveți cum să veniți pe mine jos cu vrăjeala asta că v-ați pus unul pe să bă, vrăjeală, ce faci tu cu fata? Bă, rugați de mine pe afară să vă învăț, dar nu vă învăț. Televizor, în afară de avem și ce atâta timp tine. Cât fata aia vine și în emisiune și zice că Radu-i cumva în emisiune și în afară cu e altă persoană, înseamnă deja că ai două fețe în viața. Când ați vrut să vă învăț pe voi, v-am spus pe următor. Fiți real. Fiți real. Ok, fiți real. Și fata totuși o vei gala trecută. Și cea din competiții. Care fata? Adelina, o vei gala trecută și o zic fix așa. La date? Alina, vorbește în același timp cu fata asta și nu înțeleg nimic. Eu nu înțeleg de ce vorbiți unul peste altul, nu? Păi, nu mai ce înțeleg. Fac un curs care să vorbească Alina și cu Alexandru, vă rog, unul din voi. Zi, Alex, cuvânt. Fata asta, adică eu, Adelina, ce-a făcut? În gală ai zis că Radu, când ați fost la date-ul respectiv, după filmări, era cu tot o altă persoană. În momentul în care au venit camerele, ai zis că e cu totul... Da, era, da, era mai acest... calm, normal, că era doar, mă rog. Era supărată. Lasă-o, bă, să vorbească, te-am băgat pe tine, era seama, te bași ca morcov. Da, hai, gata, Tișco, zi. Da, i-a spus. Da, Adelina, spune. Normal că aici altfel, gen, dacă voi îl atacați în continuu, se apără și el, nu? Deci, îi sau nu e așa? Ai zis atunci. Păi dacă eu nu-l deranjam cu nimic, de ce să mă deranjeze el pe mine? Nu putea să mă redesene, dacă eu vorbeam frumos și el la rândul lui a vorbit frumos. Dar referi la alt context. Dacă voi vorbiți urmă, normal că să vorbești. De ce? Contextul era de la date. Lasă să vorbească, Radule. Era supărată că, vezi, Doamne, mă joc cu ea și atunci m-a atacat doar din el. Lasă să vorbească ea! Ce ai, mă, tu ai ceva cu mule? Eu nu fac, că așa spunea și mie. Asta a fost adevărul. Când sărea Alex, în apărarea mea, la fel spunea, ești manipulată, nu te lasă să vorbești, lasă să vorbească. Știu continuu. Că am vorbit cu ea și mi-a spus. Alex, bravo. M-a întrebat la ce emisiune suntem, tu la ce emisiune bravo, ești? Ăsta e la puterea prostiei. Păi puterea dragostei, eu n-am văzut până acum de când sunteți voi în afară de prostia, ne băgăm în afară de ești o fraieră. Eu din partea viitorului tău n-am văzut nimic. N-am văzut absolut nimic. Dacă tu poți să-mi vii cu niște argumente că omul ăsta a luptat pentru tine, ei bun. Da, am luptat. Te rog, dă niște motive, dar tu ai luptat pentru ea? Da, m-am vorbit cu ea. Dă niște motive, ok, mersi, taci. Dă niște motive, gata, vă vorbesc eu. Nici tu n-ai luptat. Sunt niște motive luptat. În care omul ăsta a luptat pentru tine. Dar nu trebuie să-ți dea motive. Păi lasă-mă să vorbească. Lasă să vorbească. Ai luptat. Nu vreau. Te rog. Adelina, motive pentru... Dă niște motive în care Radu a luptat pentru tine, te rog. Lasă-o, vorbesc cu ea, bă! Vezi ce fraier și ofensat ești, bă, omule! Dar te deranjează pe tine! Bă, lasă-mă să vorbească ea, tu nu auzi! Când femeia... În avea să vorbească și vorbea ăsta, îl certai. Păi lasă să vorbească, da. Vorbeați, bă, nimic. Exact, te vedeți. Bă, respect față de femeia aia, băi. Băi, nu vreau. De ce iei cuvântul? Nu vreau. În momentul când el nu lăsa pe Alina să vorbească, să rea câte cuvântul. Acum să rim noi cu gura pe tine, lasă să vorbească. Lasă să vorbească să vedem dacă știe să vorbească. Respectă-ți femeia, măi, ciobanule. Lasă să vorbească. Asta e, vezi ce-am făcut acum? Judic că nu mă lasă pe mine Alex când mi-a apărarea, că e normal că iubitul meu să-mi ia apărarea. Judic că nu-l lași pe... Nu-l lași pe... Păi, dar nu mai judeca, fată. Nu mai judeca.
Vezi cât e apărarea? Pentru că ești iubita lui în afară. Dar vouă mi se pare că Alex a avut ceva personal. Cum ne s-au vrut să-l atace pe Radu la faza cu dansul? Eu nu înțeles să-i chestia asta. Dansez ca la casting din Germania. Așa vă se părău? A fost probabil părerea lui. Nu neapărat că a vrut să-l atace. Dar pe restul nu le vede. Pe ele că se rupe în figuri și se pune până jos nu vede, nu? La fel când am venit eu, n-am dat fat odată. Ai Alinei și lui Alex îi spunea să nu mai vorbească Alex peste ea și nu știu ce. Asta da, dar eu vorbesc de am dreptate, Antone, sau? Da, aici, ea e apărarea. Exact. Am dreptate, da, vreau să vă apărarea în chestia asta, vorbesc despre pentru... Alex și despre cum a început ziua asta, dimineața asta. Bă, am întrebat o chestie. Vorbeai în corcuie. Am întrebat, ascultă un pic, am întrebat o chestie. Am întrebat o chestie. De ce n-ai lăsat să vorbească viața? Același lucru le fac. Cum? Vorbeai în corcuie. Nu a zis nimic. De ce nu lași pe Adelina să vorbească? Ți-e frică că nu știe să vorbească? Ba da, nu i-a făcut cărțile pentru răspunsurile astea la întrebări. Mi-e frică că vă pune prea jos, că bă, nu mai e o suci, că nu știe să vorbească. Dacă nu vorbești tu cu ea, ce să vorbească, știe, ea nu știe să vorbească. Lângă tine știe. Da? Vezi că te-ai băgat într-o carapace și vezi că ce? Iasmina, pa, ți-a băgut mâna. Bă, eu cu Iasmina n-am avut nicio treabă. N-a și-am zis ea. De la început. N-a vrut ea. N-a avut, avut pentru că n-a vrut ea, mă, Duțule, chiar așa. Eu nu o să fiu folosit de n-a vrut ea. Nu! Dacă ea vroia relație cu tine, era așa. Puteam să fiu și să stau de ea. Ce să faci? Păi dacă ți-a dat gară direct, a zis pa. Pa, Mihai, bună, tu, Duțu, pa. Bă, omule, dacă nu am vrut nimic cu ea, tu ești... Nu cap? Ai vrut cu ea? Nu! Flori, a sărit la bătaie pentru ea, a sărit la bătaie pentru ea. Ba da, despre ce nu vorbim? Nu pentru ea, pentru mine am sărit, sărit la bătaie. Ai sărit cu gura, cu gura mare la mine că am luat-o pe ea în casa băieților? Păi da, ca să mă enervezi pe mine. Păi da. Pentru a vă abona, apăsați aici. Pentru a viziona mai multe filmulețe, apăsați aici sau aici.